Pic, pic, pic. Picăturile din robinetul de la bucătărie băteau în vasele lăsate în chiuvetă. Numai sunetul lor întrerupea liniștea nopții în apartament. O parte din locatarii ei dormeau deja, iar într-una din camere se aprinsese un lampadar. Sub lumina lui difuză, o fată stătea în fotoliu și citea o carte. Niușa, adu-mi puțină apă, a cerut Jeanne, întorcându-se pe canapea. Acum, mamă, a răspuns fiica în șoaptă. Nu o trezi pe Anna, e deja o oră, iar Boris doarme ca un mort. Da? A întrebat femeia în șoaptă. Am dormit atât de mult. Mă gândeam de ce stai în semi-întuneric. Păi, de la 2 după amiaza dormi, a suspinat Niușa. Înțeleg totul. Dar, mamă, nu trebuie să te distrugi așa. Nu pot. Femeia și-a acoperit ochii cu mâna. Te rog, întoarce lampadarul în cealaltă direcție. Sau îndepărtează-le. Lumina mă deranjează. Mamă, au trecut câteva luni deja. I-a amintit fata. Trebuie să mergem mai departe. Ea a mutat lampadarul mai departe de canapea, a privit-o pe mama ei încă o dată, a suspinat și a mers în bucătărie. Fata se numea Ina. Niușa era un nume de alint pe care părinții ei îl dădeau de când era mică. Acum avea deja 23 de ani, era o brunetă drăguță, nu foarte înaltă, cu ochi mari căprui, foarte asemănătoare cu mama ei. Semănați ca 2 surori, îi complimentau vecinii pe Jeanne, care părea tânără. Recent, Ina terminase universitatea cu o specializare nu foarte populară în zilele noastre, bibliotecar. Specializarea ei era lucrul cu cărțile pentru copii, așa că acum 6 luni s-a angajat la o bibliotecă pentru tineri cititori. E atât de minunat să le vezi ochii strălucind, se entuziasma fata. Și asta în vremurile noastre, când toată lumea stă pe telefoane. Vin la mine copii care sunt interesați de citirea cărților obișnuite. Probabil, părinții lor au o contribuție în asta, observa Jeanne. Da, mamă, spunea Ina. Îți mulțumesc că mi-ai oferit mereu cărți bune de citit. Jeanne era asistentă medicală, lucra la o policlinică, a iubit întotdeauna să citească și a încercat să le ofere copiilor ei literatură de calitate. La vârsta de 12 ani, Ina citise deja tot Zola, Maupassant, Dreiser, dar cel mai mult mintea ei de copil era captivată de cărțile lui Arthur Hailey. El se implică atât de mult în fiecare domeniu despre care scrie, îi explica ea mamei, fie că e vorba de un aeroport sau de un hotel, a impresia că a lucrat acolo și cunoaște totul din interior. Fiecare carte este o enciclopedie, un roman și un detectiv într-un singur volum. În vremurile sovietice, literatura similară a scriitorilor de limbă rusă era numită roman de producție, îi povestea mama. Ei scriau în principal despre cum muncesc și ce viață au oamenii în fabrici, de acolo și denumirea. Copiii mai mici ai lui Jeanne nu erau atât de pasionați de lectură. Fiul Boris, care acum avea 15 ani, iubea mai mult mașinile, la fel ca tatăl său, mecanicul auto Serghei. Fiul semăna cu el și era un blond slab cu ochi gri. Voi lucra cu mașinile, ca tatăl meu, spunea adolescentul. De ce să-mi pierd timpul cu fanteziile diferitelor scriitori? Fiica cea mică, Anna, în vârstă de 4 ani, semăna cu un îngeraș cu buclele ei de păr blond și ochii albaștri cu o tăietură neobișnuită. Fata încă citea cu dificultate, deși știa deja alfabetul la vârsta ei. Tot datorită ție, mamă, observa Ina, te ocupă atât de mult cu ea și ea absoarbe totul. Și, într-adevăr, oricât de obosit ar fi fost Jeanne după tură, ea își dedica întotdeauna tot timpul rămas copiilor, se juca și îi dezvolta. Până la un moment dat, viața familiei era măsurată, fără șocuri, cu succese și neplăceri, sărbători și motive de tristețe, până când s-a întâmplat ceva teribil. Salut, dragule! Jeanne l-a sărutat pe obraz pe soțul ei, care venise de la muncă, iar eu tocmai fusesem să pun la fiert niște pelmeni. Ceva s-a întâmplat cu curățenia după muncă, apoi am făcut un puzzle cu Anna și nu am reușit să gătesc nimic. Bine că am făcut pelmeni duminica trecută. Ea vorbea repede, scoțând farfurii din dulapul de bucătărie, apoi a deschis frigiderul, întinzându-se după un pachet de smântână. Femeia nu a observat că soțul ei a tăcut tot timpul dintr-un motiv oarecare. Nu a văzut fața lui sumbră și concentrată. Jeanne, așează-te. Trebuie să vorbim. A auzit ea vocea lui Serghei din spate. Ce să mă așez? S-a întors Jeanne zâmbind. Vei rămâne flămând. Te-am așteptat pe tine ca să putem lua cina împreună. Plec, a spus Serghei. De la tine,
la o altă femeie. M-am îndrăgostit, a spus el sec. Ce? Nu i-a venit să creadă femeia. S-a întors brusc, iar pachetul deschis de smântână a căzut pe podea, împrăștiind conținutul în jur. Anna, acea femeie de care am nevoie, a spus soțul, a împins scaunul de la masă și s-a așezat. Cu ea e ușor, vreau să zbor și să trăiesc. Dar cu tine nu pot să zbor. De ce nu mi-ai spus nimic mamei? A întrebat Jeanne, picioarele ei s-au îndoit, iar ea s-a sprijinit de ușa frigiderului ca să nu cadă. Cu tine am avut o existență foarte pământească, a spus bărbatul, cu griji nesfârșite pentru copii. M-am pierdut în această rutină, dar eu cântam la chitară. Ce chitară? A spus Jeanne, șocată. Ce legătură are cu copiii, cu viața noastră? Și, stai, eu nu te-am forțat să faci atâția copii. Tu ai vrut o familie mare. Am vrut. Dar în realitate s-a dovedit că nu este așa cum mi-am imaginat, a spus bărbatul. Desigur, vă voi ajuta, dar Ina lucrează deja, Boris va începe și el în curând, iar An. Ei bine, cred că se poate descurca și singură. Nu sunt foarte necesar aici pentru voi toți. Și a ieșit din bucătărie, a mers în dormitor, a scos o valiză de pe dulap și a început să-și adune lucrurile. Jeanne stătea ca lovită de trăsnet, căci viața ei fusese distrusă în câteva minute. La acel moment, în căsătoria cu Serghei, trăiseră mai bine de un sfert de secol. Nu și-ar fi imaginat niciodată că soțul ei ar putea să-i facă așa ceva. Tată, unde te duci? A ieșit Anna din camera de joacă, pe care o împărțea cu Boris. Tocmai ai venit. Fiică, plec pentru mult timp, a spus bărbatul, neavând curajul să-i spună copilului că pleacă pentru totdeauna. Ina, auzind involuntar conversația părinților în bucătărie, s-a oprit în hol, fără să scoată o vorbă. Din camera de joacă a ieșit Boris. Părea că nu era surprins de desfășurarea evenimentelor. Știai? A ridicat Ina privirea spre el. Ei bine, eu văd că tatăl meu merge des la service pentru a învăța meseria, a spus adolescentul, cu privirea în jos. Era o blondă clientă acolo. Am crezut ca o aventură, nu știam că va merge atât de departe. De ce nu i-ai spus nimic mamei? A întrebat fata. Ei bine, noi suntem bărbați, a spus Boris cu importanță. Ei bine, a înșelat, cu cine nu se întâmplă? Să-l denunți pe tată? Ei bine, ești un bărbat, a spus Ina cu dispreț și a mers în bucătărie, unde mama stătea fără vlagă, lăsată pe scaun. Mamă, totul va fi bine. Nu a găsit alte cuvinte fata. S-a apropiat, a îmbrățișat-o pe mamă și a strâns-o la piept. Nu m-am putut abține și l-am urmărit pe tata. Jeanne i-a mărturisit fiicei că, după câteva zile, l-a așteptat când ieșea de la muncă. De la serviciul auto, l-a așteptat, așa cum mă așteptam. Și ce? Ce are ea mai bun decât tine? A întrebat Ina, că e blondă, nu brunetă, mai frumoasă, mai deșteaptă, mai tânără, a șoptit mama. Are vârsta ta, cred. E încă o fetiță? De atunci au trecut deja câteva luni. Serghei aproape că a dispărut din viața fostei sale familii, apărea rar, uneori dădea câteva bani. De obicei, îl vedea doar pe fiu și asta doar pentru că acesta mergea aproape în fiecare zi după școală la el la service. De ce ar trebui să încetez să mă văd cu tatăl meu? Se revolta băiatul în răspuns la întrebarea mută din ochii mamei. El nu este străin. Dar cu noi se comportă ca un străin, striga Ina. Se face că eu sunt deja adultă, iar voi și Anna probabil că vă hrăniți cu aer. Așa crede el. Nu strigați, copii, se încrunta Jeanne și-și acoperea fața cu mâinile. Cu strigătul nu mai poți ajuta nimic. Și tot acest timp, venind de la muncă, ea gătea repede, iar apoi se întindea pe canapea și rămânea nemișcată. Uneori se uita în perete, alteori cădea într-un somn nervos. Mamă, de ce stai tot timpul întinsă? Întreba Ina, întorcându-se din bucătărie cu un pahar cu apă. Înțelegi că inactivitatea ta nu rezolvă problemele. Și ce ar putea rezolva? A întrebat Jeanne fără emoție. Ce vrei să fac? Ceva poate să-l aducă pe Serghei acasă? Mamă, vrei să se întoarcă? A uimit-o Ina. El te-a trădat, nu doar pe tine, ci și pe noi, copiii tăi. Te înțeleg, draga mea, a suspinat mama. Tu, ca fiica cea mare, ești deja femeie. Te-ai supărat pe tată. Anna, din cauza vârstei, încă nu ia partea nimănui, îi iubește pe toți la fel.
Dar Boris încearcă să mențină relații cu el și e corect. Tatăl este tată. Pentru mine el acum nu este nimeni, a răspuns Ina brusc. Și nu uita că eu am dormit pe canapea în această cameră, iar tu acum îl ocudi mereu până târziu. Ce? Ar trebui să mă mut în dormitorul tău acum. Nu pot dormi acolo, a recunoscut femeia și a băut apă. 10 de ani a adormit acolo cu bărbatul ei iubit, iar acum nu poate sta în această cameră singură. Oh, mam! Ina s-a așezat lângă ea. Ei bine, hai să mă mut eu acolo. Apropo, va fi o ocupație pentru noi în zilele următoare. Ce? S-a uitat mama la ea cu neînțelegere. Hai să facem o reorganizare, a propus fiica. Vom scoate unul dintre cele 2 paturi din dormitor și vom muta dulapul meu acolo, iar canapeaua ta o lăsăm aici și comoda ta o aducem aici. E bine? Cum ne vom descurca? E greu. A zâmbit Jeanne cu greu. Dar Boris se consideră un bărbat, a chicotit Ina, așa că el ne va ajuta cu mobilierul. Adolescentul nu era foarte încântat de misiunea care i-a fost încredințată, dar în weekendul următor a chemat prietenii, iar în câteva ore au făcut reorganizarea, iar patul l-au dus la tomberoane. Această parte a vieții mele a ajuns acum la gunoi în toate sensurile, a constatat Jeanne. Dar în cuvintele ei nu era acea tristețe care se simțea în ultimele luni. Dimpotrivă, era o ușurare că a venit o anumită finalitate. Mi-a fost mai ușor, a recunoscut Jeanne fiicei dimineața. După câteva zile, era timpul să ne întoarcem la viață. Minunat, a răspuns Ina. Ai grijă de Boris atunci. El dispare la service, iar la școală a căzut complet. Profesorul lui de clasă a sunat, s-a plâns, iar el nu vrea să mă asculte. Seara voi vorbi cu el, a dat din cap mama. Are ziua de naștere săptămâna viitoare. Îi voi spune că va rămâne fără cadouri. Și s-au dus fiecare la treburile lor. Ina iubea să se scufunde în liniștea bibliotecii dimineața. De obicei, în acest timp, vizitatorii erau puțini, în principal părinții aduceau copiii pentru cărți după școală. Și astăzi, aceste ore liniștite, fata dorea să le folosească pentru a pregăti un joc pentru copii pe teme de basme. Au inventat atât de multe cuvinte, a murmurat colega ei mai în vârstă, Eugenia Pavlovna. De ce nu pot numi astfel de concursuri, vânătoare de comori sau altceva mai clar? Copiilor moderni le sunt clare tocmai aceste cuvinte, a zâmbit Ina în răspuns. Și nu le este interesant doar să răspundă la întrebări, stând, ca în timpul unei vânătoare de comori, ci să se miște, să pună enigme, pentru a ajunge la un final logic. Eugenia Pavlovna a ridicat din numeri și a plecat să sorteze cărțile recent primite, iar Ina s-a așezat la biroul ei de bibliotecă și s-a apucat de munca captivantă de a inventa puzzle-uri pentru copii. A mers să viziteze bunica, i-a dus plăcinte. Lupul cel gri. A început să citească pe internet una dintre enigme și a râs. Nu, e prea simplu. Cititorii mei tineri sunt deștepți. Ei vor ghici imediat. Aici a sunat telefonul. Era Jeanne. Îți imaginezi, l-am sunat pe tatăl tău, îi povestea ea, să aflu cum va sărbători ziua de naștere a fiului și dacă va veni la sărbătoare. Așa că a declarat că are probleme financiare și că iubita lui, în principiu, este împotriva unei astfel de relații strânse cu familia lui fostă. Adică, îi pasă mai mult de sentimentele ei decât de cele ale lui Boris. S-a mirat Ina. Fratele va fi foarte supărat, el este atât de atașat de tată. Cu cât mai repede tatăl tău își va arăta adevărata față tuturor, cu atât poate fi mai bine, a răspuns Jeanne. Aici ușa bibliotecii s-a deschis. Ina și-a ridicat ochii și a văzut un vizitator foarte neobișnuit. Era un bărbat brunet de aproximativ 30 de ani, îmbrăcat în costum de afaceri. Părea confuz. Fata s-a despărțit repede de mama ei. Bună dimineața! L-a salutat pe bărbat. Doriți să luați ceva fără copil? Pentru băiat sau pentru fetiță? Pentru ce vârstă? L-a bombardat ea cu întrebări pe vizitator. Eu, da, a murmurat bărbatul nesigur. Pentru fiul meu, Alexandru, are 2 ani. Evident, nu știe să citească. Caut ceva pentru a-i citi eu un sun cu voce tare. Oh, desigur, acum îți vom alege ceva, a spus Ina. Ai vreo preferință? Da, mai bine ceva pe gustul tău, a făcut bărbatul cu mâna. Am intrat, am fost la o librărie, iar acolo e o alegere atât de mare acum, încât m-am pierdut. Iar vânzătorii îmi impun ediții scumpe, așa că am decis să vin la voi să mă sfătuiesc. Cred că la bibliotecă lucrează oameni mai cinstiți. Da, ai venit la locul potrivit,
A zâmbit Ina, s-a ridicat și a mers la rafturi. Ei bine, să începem cu cele mai tradiționale basme rusești. O antologie de Afanasiev, asta ai nevoie, a spus ea, scoțând o carte mare de pe raft. Oh, recunosc această carte, s-a luminat bărbatul. Eu am avut una așa în copilărie. Groasă, maro. Da, aceasta este o ediție foarte populară din anul 82, a observat Ina, și știi că basmele adunate de Alexandru Afanasiev au fost publicate pentru prima dată în secolul al XIX-lea? În anul 1855, mai exact. Și până în anul 1863 au fost publicate 8 volume. Nu știam că sunt atât de multe basme, s-a mirat bărbatul. Deci, dacă te gândești, desigur, în decursul secolelor, e greu să se fie adunat doar într-o carte, chiar dacă e grea. Asta da. Și probabil nu știi că Afanasiev a avut și o ediție de basme pentru adulți, i-a făcut cu ochiul fata. De ce pentru adulți? S-a mirat bărbatul. Păi, pentru că acolo sunt descrieri foarte indecente și multe cuvinte obscene. A ales cu grijă Ina cuvintele. Afanasiev, compozitorul antologiei de basme pentru copii, nu putea să creadă ce a auzit vizitatorul. A râs Ina, și cenzura nu a dat undă verde pentru publicarea basmelor pentru adulți în acea vreme. Această antologie nu a fost publicată în Rusia, dar a fost tipărită la Geneva. Și e amuzant că pe coperta ei era scris anul obscurantismului. Oh, știi atât de multe lucruri interesante despre cărți, s-a mirat bărbatul. Nu mi-aș fi imaginat așa ceva. Ceea ce mi-ai spus acum. Dar eu am studii superioare în acest domeniu, a răspuns fata. Și, scuză-mă, te-am plictisit, pur și simplu rar am ocazia să vorbesc aici cu o persoană adultă. Totul e în regulă, a zâmbit bărbatul. Nu mă grăbesc, sunt și eu bucuros să discut. Căutați această carte pentru dumneavoastră. O recomand, a adăugat Ina, întorcându-se la birou. În anul 92, aceste basme totuși au fost publicate la noi. Într-un tiraj mic, dar se pot găsi. Mulțumesc pentru informație, a spus bărbatul, puțin jenat. O voi citi. Înțelegeți, acolo nu sunt doar obscenități, a explicat fata. Aceasta este, de asemenea, o parte a culturii poporului. Și pur și simplu pentru a râde de subiecte. Vă va plăcea cu soția. A privit cu șiretenie la el Ina. Nu sunt căsătorit, sunt văduv, a spus bărbatul. A trecut jumătate de an, nu mă pot obișnui. A spus el. Cu compasiune, fata s-a uitat la el. Și copilul dumneavoastră, micuțul, a rămas fără mamă. După naștere a început o depresie teribilă, a adăugat bărbatul, iar apoi s-a transformat în anorexie. Refuza să mănânce. A înțeles Ina, da, au hrănit-o cu forța în spital. Se vedea că bărbatului îi era greu să vorbească despre asta, dar a continuat. Totuși, organismul ei a început să cedeze treptat și, în cele din urmă, a murit. Cum e posibil? A clătinat fata din cap. În privirea ei se vedea milă. De ce a avut așa un impact nașterea asupra ei? Ei bine, există depresie. Da, dar are un fiu, un soț. Și aveam destui bani, iar ea nu lucra, a adăugat bărbatul. Eu sunt ecologist-economist de profesie. Este o specialitate rară, foarte căutată. Evaluez diferite riscuri, compar cu beneficiile, dacă vreți. Plătesc foarte bine. Și probabil aveți un apartament? A întrebat fata. Nu am avut probleme în acest sens. Nu ați avut? A suspinat el. Am cumpărat o casă mare pentru familie într-un alt oraș. Ne-am cunoscut eu și soția aici, în orașul nostru, dar curând ne-am mutat în județul vecin. Ea a insistat, iar după moartea ei nu am mai putut rămâne acolo. Nu am vrut. Așa că am vândut totul și l-am adus pe fiul meu în patria mea. Da, aceasta este, desigur, o tragedie. A mai exprimat Ina regretul, neștiind cum să comenteze această poveste a unei familii nefericite. Nu voi mai strica dispoziția dumneavoastră cu nenorocirile mele, a simțit confuzia ei bărbatul. Mulțumesc pentru recomandări. Te rog, înregistrează-mi această carte. Actul dumneavoastră de identitate, a cerut fata, scoțând formularele. Trebuie să-ți fac un bilet de cititor. Desigur, acum. Ina, puțin aplecată, a citit. Și eu sunt Andrei.
A venit momentul să mă prezint. Desigur. A chicotit el stângaci. Ei bine, mai bine mai târziu decât niciodată. A glumit și ea, bucurându-se că a trecut de la subiectul neplăcut. Ea a completat biletul de cititor. I-a dat bărbatului cartea și s-au despărțit. Seara, i-a povestit mamei această poveste tristă cu o mică morală. Mamă, gândește-te, ai 3 copii, așa că nu te gândi să te lași și, Doamne ferește, să ne părăsești, așa cum a procedat acea femeie, lăsându-și fiul. Și a îmbrățișat-o strâns pe mamă. Draga mea, ce spui? A răspuns ea, niciodată în viața mea nu m-aș fi gândit să fac așa ceva. Și nu am regretat niciodată că v-am născut pe toți. Din acest fapt, cu siguranță nu voi avea depresie. A trecut o săptămână. Andrei s-a întors să schimbe cartea. A spus că fiului i-a plăcut totul și a cerut basme de Gianni Rodari. Le-am iubit foarte mult în copilărie, a explicat bărbatul. Și eu. Dar cred că fiul dumneavoastră, la 2 ani, nu va înțelege farmecul lor, a răspuns fata. Mai bine luați-le pe Charles Perrault pentru acum. Andrei a fost de acord, iar apoi a întrebat despre programul ei de lucru și de atunci a venit o dată pe săptămână să schimbe cărțile doar în turele ei. De fiecare dată, discutau timp de 10-15 minute, discutând atât despre literatură, cât și despre puțin din viața personală, dar după o lună, bărbatul a dispărut brusc. Nu cumva s-a întâmplat ceva? S-a îngrijorat Ina pentru noul ei cunoscut, poate s-a întors în orașul său. Dar nu putea afla acest lucru. Nu au schimbat contacte personale. În biletul de cititor era adresa și telefonul, dar fata nu a considerat că ar fi potrivit să folosească poziția ei profesională în interesul ei. Între timp, acest vizitator îi plăcea deja puțin mai mult decât un simplu om care împrumută cărți pentru fiul său. Nu-l voi căuta, a decis ea după câteva intări. Nu este foarte potrivit din partea mea să impun comunicarea cu o persoană. Apoi, după câteva săptămâni, îngrijorările pentru noul cunoscut au dispărut complet din capul ei. În familie a venit o nouă nenorocire. Anna a leșinat la grădiniță. A sunat-o odată pe mama plângând. S-a trezit, acum se plânge de o durere în burtă. Au chemat ambulanța. Ești mai aproape de grădiniță, vino acolo. Mamă, bine, vin, a strigat Ina îngrijorată, a avertizat-o pe colegă, a chemat un taxi și a zburat spre grădiniță. A ajuns la momentul când medicii deja o transportau pe Anna în mașină și se pregăteau să plece. Și nu i-au permis să meargă cu sora ei. În spitalul de copii, fetița a fost imediat dusă și a fost supusă unor examinări. Și după o jumătate de oră a sosit deja Jeanne. Ce are? Ce spun medicii? S-a apropiat ea de fiica ei. Ei bine, deocamdată nimic, mamă, a dat din cap fata. Au spus să aștepte în camera de primiri. Vor ieși la noi. Haideți cu mine. În cele din urmă, după câteva ore, o asistentă a venit la ei. Medicii v-au cerut să mergeți la el în cabinet. Jeanne mergea acolo ca la tăiere, foarte încet, cu picioarele tremurând. Ca medic, înțelegea că o astfel de invitație la o discuție într-un loc retras nu promite nimic bun. Am vești proaste pentru voi. Nu apucaseră să se așeze, iar medicul, un bărbat în vârstă îmbrăcat în halat alb, le-a aruncat informația. La Anna s-a descoperit colangita sclerozantă primară. Jeanne a urlat de groază și a căzut de pe scaun pe podea. Mamă, ce ai? S-a apropiat fiica ei. Este un diagnostic prost, a spus medicul. A întreba de unde provine este inutil pentru un copil. Poate fi o boală dobândită sau ereditară. Ce fel de boală este aceasta? Ce organ? Întreba Ina, în timp ce Jeanne plângea. Ficatul, a răspuns bărbatul. Ne vom uita, dar aș recomanda o operație urgentă. Dar eu nu mă amintesc în familia noastră ca cineva să se plângă de probleme cu ficatul, a spus Ina. Mamă, știi de astfel de cazuri? Medicul are dreptate, a spus în cele din urmă Jeanne. Nu este timpul să explicăm de unde provine asta. Trebuie să tratăm urgent. Eu sunt asistentă medicală. Înțeleg totul. S-a adresat medicului și, cu ajutorul fiicei, s-a ridicat de pe podea, s-a așezat pe scaun. Ce operație este necesară? Transplant. A privit medicul în jos, neputând suporta privirea maternă. Putem să o includem imediat în lista de așteptare, sau cineva din rude poate să-i dea fetiței o parte din ficat.
Pot să mă ofer eu? A întrebat Ina. Ești soră? Atunci da, a spus medicul. Rudele trebuie să fie până la a 4-a generație, inclusiv străbunica sau străbunicul. Și, desigur, trebuie să fie majori. Minunat! Sunt pregătită, a spus fata. Stabiliți data. Nu te voi lăsa să-ți distrugi sănătatea, a strigat brusc Jeanne. Dacă trebuie să iau ficatul, atunci să fie de la mine. Dar, mamă, a început să spună Ina, dar mama ei a întrerupt-o. Asta nu se discută. A tăiat-o ea. Dacă cumva nu mă voi prezenta, vom aștepta un donator postum. Știu procedura. Ina, lasă-ne pe noi, doctorul și cu mine, să discutăm toate detaliile. Fata, puțin șocată de brutalitatea mamei, a ieșit în coridor și s-a așezat pe o bancă. Era îngrozită, încercând să înțeleagă mama ei. Abia se recuperase după plecarea tatălui, iar acum soarta o lovește din nou. După aproximativ 15 minute, mama a ieșit din cabinet și s-a așezat pe banca de lângă fiica ei. A tăcut puțin, adunându-și forțele, și, în cele din urmă, a spus, operația costă 3 milioane. Cât? A exclamat Ina. De unde vom lua atâția bani? Ei bine, o să-i cer lui Serghei să schimbe apartamentul pe unul mai mic, nu știu, a șoptit femeia. Mamă, mă voi angaja la un alt loc de muncă, a spus hotărât fata. Ne vom descurca, hai să mergem acasă. Acasă, s-au adunat în bucătărie pentru o ședință de familie. Boris, șocat de veste, a declarat că este gata nu doar să învețe la serviciul tatălui în timpul liber, ci să lucreze acolo măcar ca ajutor seara și în weekend, și să dea banii pentru tratamentul surorii. Înțeleg că cu cât strânge mai repede suma necesară, cu atât mai bine, a spus adolescentul, cu o înțelepciune neobișnuită pentru vârsta lui, pot să-mi vând skateboardul, oricum nu mai am timp pentru el, și boxele. Skateboardul nu ne va salva, a spus Jeanne, dar îți mulțumesc, dragul meu. Și l-a îmbrățișat pe fiul ei. A doua zi, Ina a început să caute un loc de muncă, iar Jeanne a sunat fostului soț. Nu pot să te ajut cu nimic, a declarat Serghei. Ne descurcăm de la o comandă la alta. Am cheltuit mulți bani pentru reparațiile din apartamentul Taniei, pentru tehnică nouă și ne pregătim de vacanță. Jeanne nu și-a putut crede urechilor. Noi nu suntem chiar oficial divorțați. Ni s-a dat timp pentru împăcare din cauza copiilor. Vrei să depun cerere pentru împărțirea bunurilor? Dar ce bunuri am eu? A răspuns el. Apartamentul tău a fost moștenit de la mătușa. La service, eu de obicei lucrez ca maestru. Pot să pretind la proprietatea ta ca la bunuri dobândite în timpul căsătoriei, dar nu sunt un nenorocit, bineînțeles, dacă nu mă provoci. Jeanne a vrut să-i spună că el este cel mai adevărat nenorocit, pentru că se comportă așa cu familia lui, dar s-a abținut. Ah, nu are rost să mai strig în vânt, s-a gândit femeia. Dumnezeu să-i fie judecător, lacrimile pisicii vor fi răzbunate. Cândva, el va veni la copii pentru ajutor și vom vedea ce îi vor răspunde. Între timp, Ina a găsit un anunț pentru un loc de muncă de chelneriță într-un restaurant din apropierea bibliotecii sale. Fata a sunat la numărul indicat și a fost invitată la un interviu în aceeași seară. La ora stabilită, a ajuns la locul întâlnirii, unde a fost condusă în biroul directorului. Era un bărbat de aproximativ 45 de ani, cu părul blond și creț și cu ochi strălucitori. Aspectul tău nu este foarte tipic pentru o chelneriță, a observat el de la ușă, privind pe fata îmbrăcată într-un costum de pantaloni strict și cu o coadă de cal îngrijită. Ei bine, am venit direct de la muncă, a explicat Ina, nu am avut timp să mă schimb acasă. Și unde mai lucrezi? A întrebat el. La bibliotecă, a zâmbit ea. Aha, de aceea mi-ai amintit de o profesoară. A râs bărbatul. Te rog, nu te supăra. După ce a râs, a observat că fața Inei s-a lungit. Nimic. Să ne păstrăm calmul. Așadar, ce te-a adus să lucrezi ca chelneriță? A întrebat bărbatul. Un salariu bun și posibilitatea de a lucra seara și noaptea după locul de muncă principal, a răspuns fata cu sinceritate. Am nevoie de bani, s-a uitat atent la ea directorul. Foarte mult, dar nu aș vrea să intru în detalii. Este o chestiune personală, a spus el. Ei bine, nu te voi chinui. O persoană cu un aspect plăcut, părea comunicativ. Nu te supăra pe glume. La noi, oaspeții nu sunt întotdeauna sobri, cum îți poți imagina. Pot face vreo prostie. Dacă ești pregătită moral,
Te poți angaja și începe. Chiar acum? S-a mirat Ina. Dar de ce nu? Ai nevoie de bani, iar eu am o chelneriță care pleacă în concediu de maternitate în câteva zile, a explicat directorul. Bietă, nu se descurcă singură cu clienții ei. Așa că te vei antrena la ea și o vei ajuta. Plata este pentru o jumătate de schimb, cât timp te asigură ea. Ești de acord? Da, a răspuns Ina în șoaptă, înțelegând că nu are altă opțiune. Și bine. Am uitat să mă prezint. Eu sunt Marat. Poți să-mi spui fără patronim. Chelnerița se numește Rita. Caut-o în sală, deci după burtă o vei recunoaște imediat. A râs din nou. Mamă, încep la al doilea loc de muncă, a scris Ina lui Jeanne. Voi veni târziu. Îți mulțumesc, draga mea, a șoptit aceasta. Boris s-a mers deja la service. Mă gândesc, fie să merg ca asistent în policlinica mea, fie poate în registratură. Mâine voi discuta cu șefa la muncă. Mamă, mai bine stai cu Anna la spital. A spus Ina, ei este frică acolo, singură și mică. Vom ajuta cu tot ce putem. Ei bine, ai dreptate, a suspinat Jeanne. Încă o dată îți mulțumesc. Ina s-a dus în sală și, desigur, a observat-o imediat pe Rita, o blondă înaltă și slabă, care plutea încet și cu grijă între mese, ca o navă printre iceberguri, încercând să-și protejeze burta uriașă și să nu deranjeze oaspeții. Ce aspect ai? A râs prietenos când Ina i-a explicat cine este. Arăți ca profesoara mea de matematică de la școală. Asta am mai auzit astăzi. A râs Ina înapoi. Pur și simplu nu mă așteptam să fiu acceptată imediat la muncă, așa că am venit fără haine de schimb. Dar ai certificat medical? S-a uitat serios la ea Rita. Da, fac controale medicale regulat. Ai ghicit, lucrez și cu copii, doar că nu în școală, ci la bibliotecă, i-a spus Ina. Da, cu o astfel de educație. La noi nu au mai fost chelnerițe, a observat Rita. Bine, hai să îmbunătățim puțin aspectul tău. Pantalonii sunt buni, partea de jos neagră. Mai avem nevoie de un top alb, conform codului nostru vestimentar. Dă-ți jos sacoul. Dar eu am un top alb de desubt. Nu este cămașă și nici tricou, a șoptit Ina. Aha. Atunci hai în vestiarul nostru, a spus Rita. Am acolo o bluză albă, de rezervă, în caz că murdăresc pe cea principală. Adevărul este că este pentru gravide. Va trebui să te înfășori de 2 ori în ea, a chicotit ea. Ei bine, nu-i nimic. Să considerăm că este stilul oversize care este la modă acum. A zâmbit Ina, Rita s-a dovedit a fi o fată minunată, bună și zâmbitoare. Ea i-a explicat în detaliu despre așezarea oaspeților, care chelneriță răspunde pentru fiecare masă, i-a arătat unde este bucătăria și toate încăperile auxiliare. A prezentat-o barmanului, femeii de serviciu, tuturor celor care erau la schimb în acea zi. Îți mulțumesc pentru tot, i-a spus sincer Ina, când restaurantul se pregătea să se închidă. Mi-a explicat totul atât de bine, încât pare că lucrez aici de mult. Ei bine, îți doresc succes, i-a spus fata, și adunăți răbdarea cu oaspeții, l-a avertizat ea. La mine nu mai vin, mă sperie burta, dar tu, tânără și drăguță, vei fi foarte căutată. Și a avut dreptate. În săptămâna următoare, Ina a avut ocazia să se confrunte cu toate formele de hărțuire a chelnerițelor. De la complimente obscene până la încercării de a o îmbrățișa, a o pipăi pe toate părțile corpului și a-i da numărul de telefon. Uneori mă simt, i-a povestit ea mamei, ca într-un bordel, ca și cum oamenii nu vin să mănânce și să petreacă timp în compania lor, ci să se joace cu mine. Înțeleg, dragă, i-a spus mama, nu este deloc locul tău de muncă, desigur. Mamă, îmi pare rău că mă plâng, s-a trezit fiica. Voi suporta, pentru Anna nu-mi va fi greu. Starea ei se agravează, a spus Jeanne. Timpul este scurt, am făcut analize, dar nu mă potrivesc ca donator. Adică, acum a fost pusă pe lista de așteptare pentru un ficat donat? A înțeles Ina. Da, și un donator potrivit poate apărea în orice moment, va fi o persoană decedată, a suspinat mama, așa că trebuie să avem banii dinainte. Ei bine, vom lucra, ce altceva să facem? A răspuns Ina și, se pare, da, să punem apartamentul la vânzare. Apartamentul nostru cu 3 camere poate fi schimbat pe unul cu 2 camere la marginea orașului, cred. Și cum ne vom încadra cu toții acolo? A întrebat Jeanne. Ei bine, eu sunt deja mare,
a răspuns fiica. Mă voi căsători, mă voi muta. Și știi, mă gândeam la un apartament de închiriat în ultima vreme. Mă gândeam, de ce să ne învârtim unii în jurul altora? Și Boris crește și el. În câțiva ani va intra la facultate, va cere cămin. Principalul acum este să supraviețuim cu toții. Da, Anna trebuie să supraviețuiască în sensul cel mai literal. Mama a avut lacrimi în ochi. În seara următoare, Ina alerga prin sala restaurantului, ca o nebună, aducând comenzi. Picioarele o durea groaznic, deși, spre deosebire de multe alte locuri, aici nu obligau chelnerițele să poarte tocuri și fetele purtau pantofi cu talpă plată. Acum se întorcea în bucătărie cu un platou plin de vase murdare. Hei, brunetă, vino aici! A auzit ea din spate o voce beată și s-a întors. Ce doriți? A întrebat fata politicos, apropiindu-se de masa la care stăteau doi bărbați mari, chelii, dar neîngrijiți, care semănau cu mușchii din anii 90. Ne-ar mai trebui un pic de vodcă. A zâmbit unul dintre ei, iar coroanele de aur de pe doi dinți i-au fost vizibile. Fata ar fi început imediat, dar a fost întreruptă brutal. Adaugă și tu, domnule! A râs bărbatul și, cu toată puterea, a lovit fata pe fund. Ina a reacționat instantaneu. Nici nu a apucat să-și dea seama ce face. A ridicat platoul și l-a lovit pe obrazul obraznic. Acesta a oftat, s-a uitat la ea cu ochii încețoșați și a căzut pe podea. Ce ai făcut, nenorocito? A șuierat al doilea, scuipând. A încercat să se ridice, să facă un pas spre fată, dar picioarele l-au trădat și a căzut lângă tovarășul său. Ina a rămas șocată de ceea ce a făcut. Din nicăieri, directorul a apărut în birou. Rapid, a spus el, calm și clar. Ina s-a grăbit să-l urmeze, bănui că o așteaptă o ceartă serioasă, dar nu se aștepta la astfel de cuvinte. Afară din localul meu, a strigat Marat, imediat ce au intrat în birou, iar fata a închis ușa în urma ei. Ești concediată, du-te la biblioteca ta și acolo fă-te că lucrezi. Marat, nu am vrut, a bâigeuit ea, dar bărbatul furios nu o asculta. Știi cine este acesta? Gărzi ale unui bancher. Și vine adesea la noi, lasă atâția bani, încât nici nu-ți poți imagina, iar angajații lui aruncă mereu bani aici. Din cauza ta, pot pierde clienți, se răstea el. Dar nu mă concediați, vă rog, a implorat fata plângând. Am nevoie foarte mult de bani. Toată lumea are nevoie, a strigat directorul. Și restaurantului meu nu i-ar strica, să spunem așa, ușor. Am o soră care moare, a spus fata, iar Marat a tăcut. Hai să discutăm mai în detaliu de aici, a spus el. Și, plângând, Ina i-a povestit totul despre trădarea tatălui, despre mama ei care era complet căzută după aceea și despre noua nenorocire care le-a căzut în cap, boala surorii sale mici. Familia noastră se află într-un cerc vici de nenorociri, a rezumat ea. Așa, hai să lăsăm deoparte acest patetism al tău, a spus Marat. Sunteți destul de... Ei bine, ai înțeles. Bine, te voi lăsa. Îți mulțumesc, a șoptit Ina. Da, nu te voi lăsa în sală, e riscant, a continuat bărbatul, deci te-am avertizat imediat. Avem mulți beți, asta este esența muncii noastre. Să le servim băuturi și să le dăm de mâncare. A început din nou să se enerveze. Înțeleg totul, pur și simplu nu m-am putut controla. Reflex, a murmurat fata. M-a lovit, eu l-am. Bine, totul. S-a calmat bărbatul la fel de repede cum s-a aprins. Vei merge ca spălătoreasă? Voi merge. După o pauză de câteva secunde, a răspuns Ina, înțelegând că aceasta este singura ei șansă de a se menține la muncă. Pe Natalia, spălătoreasa o știi, du-te la ea, îți va arăta locul de muncă, a spus bărbatul. Tot, din fața mea. Și Ina s-a dus supusă să o caute pe Natalia în bucătărie. Era o femeie de aproximativ 50 de ani, scundă, plinuță, cu fire de păr alb în părul ei închis. A venit la noi și s-a plâns. A spus că acum va înțelege că nu toată lumea are noroc să se foiască în fața oaspeților în speranța de a primi bacșuri, unii trebuie să spele vasele murdare după ei. Fata a tăcut. Nu se aștepta la un astfel de flux de ură îndreptat spre ea și a decis să nu reacționeze. Ce stai? A spus Natalia printre dinți. Du-te la chiuvetă. Uite, farfuriile sunt puse pe cărucior. Începe. Ina a înțeles că cu această femeie dură va fi greu să se înțeleagă. Dar,
Strângând din dinți, s-a împăcat cu situația și a început să frece o grămadă de vase murdare sub apă. Munca s-a dovedit a fi foarte grea. De ce îți tremură mâinile? A întrebat-o dimineața la bibliotecă Eugenia Pavlovna. Ina era la schimb și încerca să completeze formularele pentru cărțile returnate. A ignorat întrebarea, sperând că colega va renunța delicat, dar nu a fost așa. Ce ai băut ieri? A întrebat ea cu dispreț. Eugenia Pavlovna, nu te băga în treburile tale, i-a răspuns Ina destul de grosolan. Ce? S-a revoltat ea. Când ai devenit tu așa o nesimțită? Ce e cu tupeul acesta? Dar Ina nu voia să împărtășească detalii din viața ei cu această femeie. Știa că aceasta are relații apropiate cu șefa bibliotecii și că îi povestește adesea bârfe și denunța angajații. Iar Ina nu dorea deloc ca aici să afle despre al doilea ei loc de muncă. A purta farfurii pe un platou este una, i-a povestit ea mamei seara. Ai luat, ai adus, ai pus, ai plecat, apoi ai dus. Dar acum aceste farfurii sunt nesfârșit în mâinile mele. Ei bine, da. Tu transporti o greutate totală pe schimb, a înțeles mama. Greu. Da, și ce e mai rău? Mâinile au început să întremure din cauza efortului, a spus fiica. Colegii deja se întreabă dacă sunt alcoolică. Aici femeile au chicotit și, în ciuda gravității situației lor, au început să râdă. Dar greutatea nu era cea mai teribilă. După o săptămână, încheieturile mâinilor Inei s-au umplut cu mici vercule roșii, care mâncau groaznic. Ai alerge la detergenți sau ce? A observat odată Marat, când ieșeau din clădire după închiderea restaurantului. Da, lucrez cu mănuși, dar tot intră în interior. Apa este murdară când spăl în grabă, a spus fata. La bibliotecă deja mă privesc ciudat. Mai întâi îmi tremurau mâinile, au decis că sunt alcoolică. Ei bine, iar acum, uitându-se la încheieturile tale, a continuat Marat, probabil că se gândesc că umbli prin bordeluri din cauza diverselor. Ina a zâmbit obosită. Bine, cad de pe picioare deja. Mă duc acasă. Noapte bună. În seara următoare, directorul observa angajații și se gândea că fiecare dintre ei, fiecare, părea un om mic, avea propriile probleme, dificultăți. Toți muncesc din greu, servind oameni care nu sunt întotdeauna plăcuți. Ar trebui să le ofer o primă, poate. Și acestei fete, Ina, cu necazul ei, ar trebui să-i ajute și mai mult. Și urgent. Ilia. 3 milioane în numerar, cât mai repede poți să scoți din cont, a sunat el contabilului său. Ei bine, în funcție de cum va da banca aprobatul, și vom aduna banii, a răspuns acesta. Dacă cerem dimineața, poate că seara ne vor da. Sună-i mâine, spune-le că avem nevoie urgent de acești bani, a ordonat Marat. Mă tem să întreb, te șantajează cineva? L-a întrebat contabilul. Sau e? A râs acesta. Nimeni nu îndrăznește să mă atingă. Am susținători în cele mai înalte cercuri. S-au despărțit. Și până în seara următoare, contabilul a adus suma necesară, iar Marat a început să se gândească cum să-i ofere banii fetei. Dacă îi dau personal, mă tem că nu va accepta, se gândea el, sau va accepta, dar se va simți obligată, trebuie să-i arunc pur și simplu. L-a lovit pe bărbat. Așteptând momentul potrivit, când toți angajații erau ocupați, având în vedere că în acea seară restaurantul avea un mare banchet în cinstea aniversării unui funcționar, toți bucătarii și chelnerii erau ocupați, iar femeile de serviciu și spălătorii de vase nu se opreau nici măcar o clipă, curățând. Acum va fi schimbul de feluri de mâncare, exact cel mai stresant moment, observa directorul sala. Marat a așteptat momentul potrivit, s-a întors în birou, a scos banii din sertarul biroului său și i-a pus într-o pungă de plastic opacă. Apoi, uitându-se în jur, s-a strecurat în vestiarul angajaților și a început să caute dulapul Inei. Ca un hoț, s-a gândit directorul cu un zâmbet. Mă plimb prin vestiarul meu, dar cum să înțeleg unde sunt lucrurile ei? A deschis o ușă după alta. Ea a fost în palton roșu. Și-a amintit el. În cele din urmă, bărbatul a găsit secțiunea de care avea nevoie cu hainele și lucrurile, bucurându-se că în instituție nu se fură, așa că nimeni nu își închide dulapurile cu cheie. A dat la o parte paltonul roșu care atârna pe cârlig și a văzut sub el o geantă de damă neagră și a deschis-o. Un pașaport. Să-l verific, ca să știu sigur că sunt lucrurile ei. Asigurându-se de asta, s-a întins după portofelul fetei, un simplu portofel gri, tip pliant, l-a scos,
A desfăcut punga cu banii, a scos banii și a deschis portofelul. Doamne, cum voi băga o astfel de grămadă de bani aici? S-a uitat el la teancul greu de bancnote din mâna sa. Și atunci privirea i s-a oprit asupra a ceva ce i s-a părut absolut nereal. În stânga, pe deschiderea portofelului, sub un capac transparent, era o fotografie a întregii ei familii. Dar Marat, necrezându-și ochilor, se uita doar la imaginea unei singure persoane. S-a oprit, văzând în fotografie o copie exactă a Carinei. Aceleași ochi puțin oblici cu o tăietură neobișnuită i-au trecut prin minte. Nu poate fi o coincidență. Și alunița de pe obrazul drept. A dat din cap, a închis portofelul, l-a băgat în buzunar și s-a grăbit spre bucătărie. Fără să spună un cuvânt, bărbatul s-a apropiat de Ina, care spăla o tigaie, a prins-o de cot și a tras-o de la chiuvetă în cămăruța mică, astfel încât vasele murdare să cadă cu un zgomot puternic în chiuveta de metal. Ce am făcut? A bâigeuit fata, dar directorul tăcea, închizând ușa în urma lui. Bărbatul, cu o expresie foarte ciudată pe față, a deschis portofelul, l-a desfăcut astfel încât să fie vizibilă fotografia și aproape că i-a arătat-o în fața Inei. Familia mea? Se uita fata cu neînțelegere. Cine este această fetiță? A întrebat Marat, arătând cu degetul spre copil. Sora mea Anna, a răspuns Ina. Ea este bolnavă. De ce ați luat portofelul meu? Puțin revenită din șoc, a continuat ea. Voiam să ajut sora ta, a răspuns bărbatul și i-a povestit cum intenționa să-i arunce banii. Îți mulțumesc foarte mult pentru ajutor. Lacrimile i s-au adunat în ochi. Îți voi da totul înapoi. Așteaptă să-mi mulțumești, a întrerupt-o bărbatul. Spune-mi tot ce știi despre această fetiță. Dar nu am nimic de adăugat, a ridicat din numeri Ina. Este sora mea. Ce anume te interesează? Ce îi place să mănânce sau ce jucării preferă? Și Carina este o rudă de-a ta? Poate că fetița seamănă cu mătușa ei cu acest nume? A început să pună întrebări confuze bărbatul. Nu avem astfel de rude, a răspuns fata, dezorientată. O voi întreba pe mama. Desigur. Și mama ta unde este acum? A întrebat-o bărbatul. Ei bine, ar trebui să fie acasă, a răspuns Ina. Hai să mergem împreună să vorbim cu ea, a spus Marat. Se întâmplă ceva neclar. Ina a fost de acord, iar în 10 minute deja se grăbeau mașina directorului spre casa ei. Fata a reușit să sune mamei și să o avertizeze despre vizita unui oaspete neinvitat la o oră atât de târzie, adăugând doar că discuția va fi despre Anna. Știam că această conversație va avea loc cândva, a spus Jeanne calm, deschizându-le ușa. Ceai? Sau poate mergem în camera din spate, acolo unde se închid ușile? Ina se uita nedumerită cum mama ei îi conduce pe toți în fostul ei dormitor, a mers la bucătărie, a pus ceainicul, a adus cești și biscuiți, apoi, la fel de calm, a adus apă clocotită și a turnat-o peste pliculețele de ceai. Îmi pare rău, economisim pe ceaiul normal deocamdată, a spus mama. Strângem bani, fiica mea este bolnavă. Și s-a uitat atent la Marat. Nu înțeleg nimic. Dar unde este Carina? A început el, dar Jeanne l-a oprit cu un gest. Îți voi spune tot acum, a spus ea. Apoi vom rezolva împreună. Cu 4 ani în urmă, Jeanne a fost dusă cu ambulanța la maternitate. A început să aibă contracții. Se grăbește Anna mea. Zâmbea cu bâlâândețe, privind la asistenții care se agita în jurul ei. Soțul Serghei a rămas acasă cu copiii mai mari, a spus femeia. Și sper să mă descurc repede, având în vedere că sunt deja a 3-a naștere și mă voi întoarce repede la familie. Ei bine, nu este prima dată pentru tine, a zâmbit unul dintre asistenți. Știți totul, știți să faceți totul, așa că păstrați-vă calmul și respirați. Am născut o fetiță minunată în o oră, îi poveste acum lui Marat și Ina, nașterea a decurs fără complicații, iar dimineața mi-au spus că Anna mea a murit. Ina a înghețat, necrezând ce a auzit. Marat, dimpotrivă, s-a plecat spre Jeanne și a ascultat cu foarte mare interes, înțelegând că aceasta nu este sfârșitul poveștii. Am descoperit că am uitat telefonul mobil acasă în grabă, a continuat Jeanne. Iar Serghei a sunat noaptea la postul asistentelor, a aflat că s-a născut o fetiță sănătoasă și a așteptat liniștit să venim acasă. Adică el nu a încercat să mai ia legătura cu mine. A tăcut, amintindu-și acea zi teribilă, a suspinat. Fiica a luat-o de mână, fără a îndrăzni să grăbească povestea. De ce a murit?
A întrebat liniștită Ina, având dificultăți în a pronunța numele surorii sale în acest context. Sindromul morții subite a sugarului, a răspuns mama. Așa ceva se întâmplă. Fără semne exterioare, fără cauze evidente. Și femeia a început să plângă. Și pe cine educați, în loc de fiica dumneavoastră? A întrebat cu reținere Marat. Tot o fiică, tot pe Anna, așa am decis atunci. Rublina a început din nou să vorbească Jeanne. Când plângea în reanimare lângă incubatorul cu fiica ei moartă, au adus imediat un copil abandonat. Au spus că o fată l-a lăsat în holul maternității. Dar cum arăta? A întrebat Marat, agitat. Ați vizionat înregistrările de pe camerele video? Da, dar nu a fost de mare ajutor, a răspuns Jeanne. Era iarnă, fata purta o geacă lungă, avea o pălărie pe cap, iar din ea ieșeau bucle blonde. Imaginea feței era neclară și, anticipând, voi spune că nu au găsit-o niciodată. Și ați decis să luați copilul acasă? A întrebat bărbatul. Da, a dat din cap femeia. Micuța mea a murit, iar aici era un bebeluș, și încă într-o stare atât de groaznică. De ce era groaznică? S-a îngrijorat Marat. Păi, pentru că nu se știe unde a născut acea fată, dar cu siguranță nu maternitate, a explicat Jeanne. Înțelegi? Copilul era plin de secreții, care sunt prezente la naștere, adică fetița nu fusese nici măcar spălată. Și cum ți l-au dat? Căci era nevoie de consimțământul tuturor membrilor familiei, a precizat Marat. Așa înțeleg. Nimeni nu știa că fetița era adoptată? Nimeni nu știa, a confirmat Ina. Tot ce se întâmplă acum mi se pare nereal. Au avut milă, a răspuns simplu Jeanne. De ea și de mine, de amândouă. Altfel, ar fi trebuit să le spun familiei că fiica mea e moartă, iar acest bebeluș ar fi fost dus la casa de copii, așa că pur și simplu au înregistrat-o ca fiind fiica mea, iar adevărata mea fetiță a fost îngropată într-un mormânt comun, ca o fără adăpost. Asta nu pot să-mi iert în tot acest timp. Și Jeanne a început din nou să plângă. Dar ați salvat o altă viață, a spus Marat. Fetiței dumneavoastră, să-mi fie iertat cinismul. Tot una, unde să stea. Cred că Anna este fiica mea, a adăugat bărbatul. Știți unde este mama ei? A venit timpul ca Jeanne să-l privească pe Marat cu uimire. Nu, din păcate, a fugit. Și acum bărbatul a povestit povestea lui. Așa că ești căsătorit? A strigat Carina la el acum 5 ani, pregătindu-se să lovească, dar neîndrăznind. Iartă-mă, mă pregăteam să divorțez, a încercat să se justifice bărbatul. Toți spuneți așa. Fata s-a supărat și a început să vorbească despre copii. Eu nu m-am protejat. Soția mea nu poate avea copii, a spus Marat. De aceea am vrut să plec de la ea de mult, dar nu avea sens. Nu eram cunoscut cu tine atunci, iar acum ești totul pentru mine. Nu vreau să aud nimic, striga fata. A ieșit din biroul lui, trântind ușa. Și nu am mai văzut-o niciodată, a spus el. Carina lucra ca chelneriță în restaurantul meu, era frumoasă, semăna cu Marilyn Monroe. Când am văzut-o, am știut imediat. Aceasta este femeia mea. Ei bine, să trecem direct la final, a întrerupt-o Ina. De ce a abandonat copilul în maternitate? Putea să facă avort, dacă nu voia să nască singură, sau nu avea bani. Putea să-i ofere liniștit viață în maternitate și să renunțe chiar acolo. Nu știu cum să aflu asta, a suspinat bărbatul, toate legăturile mele s-au ridicat la vremea respectivă. Am implicat toți cunoscuții din structurile de forță. A dispărut ca în apă. Și am oprit căutările după un an, căci nici copilul nu a apărut nicăieri. Ei bine, acum știți de ce, a observat Jeanne. Da, iar atunci am crezut că s-a despărțit de el și nu mai vrea să mă cunoască. Era mândră. Spunea că a iubit pentru prima dată din tot sufletul, iar eu am dezamăgit-o și am divorțat în cele din urmă și nu m-am mai căsătorit, tot o aminteam pe Carina. Ei bine, mă tem că nu vom afla niciodată acest adevăr, a răspuns Ina. Să salvăm Anna, cât timp este în viață. Acum, mamă, înțeleg de ce m-ai descurajat de la donare. Ficatul tău, cel mai probabil, nu s-ar fi potrivit, iar adevărul s-ar fi descoperit, a recunoscut Jeanne. Noi toți, eu și Anna, nu avem același grup de sânge și ți-am mințit că am făcut analize și că nu m-am potrivit. Bine, mamă, de ce să ne mai îngrijorăm? A dat din mână fiica,
Dar acum este clar de unde a venit această boală la Anna, probabil a fost moștenită de la mama ei biologică. Jeanne, atunci las bani pentru operația ta, a spus Marat. Căci oficial ești mama fetiței și poți lua decizii cu privire la sănătatea ei. Propun să nu schimbăm nimic în acest aranjament. Femeia a fost de acord, iar la câteva zile a apărut un donator. Jeanne se bucura de asta, dar simțea și o povară de responsabilitate pe suflet. Căci dacă fetiței lor i-a fost bine, familia donatorului, desigur, era distrusă de durere. Dar soțul meu, a spus văduva la întâlnirea cu Jeanne, a spus întotdeauna că, în cazul morții sale subite, vrea ca organele lui să fie de folos oamenilor, iar acum a fost acel accident cu microbuzul în care se afla. Dima ar fi fost fericit dacă ar fi știut că acum salvează un copil. Și nu unul, a observat Jeanne, căci copilului îi trebuie doar un segment de ficat de adult, nu tot. Așa că încă câțiva copii pot primi o a doua șansă, nu? A întrebat femeia. Da, Lenaci și toate mamele lor, ca și mine, îi vor mulțumi soțului tău pentru această oportunitate toată viața. Cu lacrimi în ochi a spus Jeanne. Îți mulțumesc. Și lui Dima, de asemenea. Am vrut să mă întâlnesc cu voi, ca să știu cui îi vor merge organele, a explicat femeia. Dacă se poate, aș vrea să vizitez uneori fetița, a cerut ea. Când lucrurile vor merge spre recuperare, desigur. Voi fi fericită să te văd, a zâmbit călduros Jeanne. Annei i s-a făcut cu succes operația, iar după 6 luni fetița s-a întors din nou la grădiniță, iar familia, la viața obișnuită. Aproape obișnuită, deoarece acum fetița lua medicamente pentru a preveni respingerea organului. Și toți nu știau cum să-i spună Annei că are un alt tată. A crescut cu Serghei, el a plecat, a apărut un nou tată, care nu era soțul mamei, a dat din mâini Jeanne. Înțeleg, a răspuns Marat, și cred, de asemenea, că după o operație grea nu ar trebui să o îngrijorăm pe fetiță cu astfel de schimbări în viață. Dar în viața Inei a reapărut Andrei. 4 luni mai târziu, după dispariția neașteptată, a venit să ia cărțile pentru fiul său, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Mi-a fost dor de voi, a zâmbit el larg. Dar unde ați fost tot acest timp? A întrebat curioasă fata, încercând să nu-și arate adevăratul interes. Păi, ți-am spus că merg des în delegații, a răspuns bărbatul. Asta a fost din nou. Nu, nu ai spus asta, a spus Ina cu siguranță. Ai spus doar că ai o specialitate bună și că plătește bine. A întins bărbatul. Atunci probabil te-ai mirat foarte mult când am dispărut brusc. M-au trimis în Japonia. Acolo au fost multe probleme după accidentul de la centrala nucleară Fukushima. Da, am auzit despre acel accident, a răspuns fata. Dar cu cine a fost Alexandru tot acest timp? A fost cu mine, a răspuns Andrei. Nu era greu, a călătorit deja cu mine prin toată lumea. Mai bine să fie cu tatăl său, consider eu, decât să angajez o bonă. La o vârstă atât de mică, îi va fi greu să rămână cu oameni pe care nu-i cunoaște foarte bine. Ei bine, din acest punct de vedere, da, a fost de acord fata. Dar ce carte vei lua? A întrebat ea cu indiferență. Vrei să-l întrebi pe Alexandru ce îi place mai mult? A zâmbit ștrengărește bărbatul. Vino la noi acasă. Ina și-a ridicat privirea spre el și a fost de acord. În următoarea sâmbătă, a îmbrăcat un costum de bumbac confortabil, a luat o pisică de pluș pe care o cumpărase pentru copil ca cadou și a coborât din apartamentul ei pe stradă, unde Andrei o aștepta deja în mașină. Propun totuși să nu începem o cunoaștere mai apropiată cu o vizită, a spus Ina cu o zi înainte, când s-au sunat. Hai mai bine să ducem copilul în centrul de joacă și acolo să ne întâlnim informal. De acord. Noi ieșim rar undeva cu fiul. Vom fi foarte bucuroși, a răspuns Andrei. Dar unde este Alexandru? S-a mirat acum fata, văzând că în mașină nu era nimeni altcineva decât bărbatul. Nu te teme, nu am de gând să te răpesc, a râs Andrei. El se făcea că este capricios. L-am dus deja la centrul de joacă. El se joacă cu cuburile în compania altor copii și a animatorului. Înțeleg. Ei bine, abia aștept să ne întâlnim, a zâmbit Ina și s-a așezat în mașină. După aproximativ 10 minute, au ajuns la clădirea necesară. Au intrat înăuntru. Andrei s-a dus la un grup de copii, l-a luat de mână pe băiat și l-a adus la Ina, ea a rămas fără cuvinte când a văzut fața copilului. Ce ai pățit? S-a îngrijorat bărbatul. Parcă ai văzut un fantomă.
Ei bine, într-un fel da, a răspuns fata, abia reușind să se stăpânească. Spune-mi, ai o fotografie cu fosta ta soție? Am, a răspuns Andrei, surprins. Acum caut în telefon. Am multe cu Alexandru când era mic. Bine, când ea nu era deprimată și era în regulă. A scos telefonul, a căutat în el, l-a întors spre Ina, ca să vadă imaginea. Fata deja bănuia ce va vedea și doar și-a confirmat bănuielile de pe ecran. Pe ea o privea Anna, doar că de 5 ori mai mare. Soția ta se numea Carina, a șoptit Ina, tu nu i-ai spus niciodată numele. De unde știi? S-a mirat bărbatul. Oh, asta este o poveste foarte lungă, a clătinat fata din cap. Hai să mergem să ne jucăm cu copilul și îți voi povesti măcar o parte din această poveste, iar apoi te invit pe voi doi la mine acasă. A sunat-o pe mama și pe Marat, spunând că a găsit soluția poveștii Annei și a cerut să se adune toți la ei acasă în câteva ore. Când s-au întâlnit toți, desigur, a avut loc o scenă tăcută. Familia fetei și Marat se uitau neînțelegători la Alexandru, iar Andrei, la Anna Ina a întrerupt în cele din urmă tăcerea stânjenitoare. Știți, nu degeaba am citit romanele detectivului Hailei în copilărie, a spus ea. Acum pot să presupun cum a fost subiectul acestei povești misterioase. Înțeleg că Carina a căzut în depresie după primele nașteri, de aceea a lăsat copilul. Dar avea părinți în acest oraș, a spus Marat. De ce nu s-a dus la ei? Părinți? Mi-a spus că au murit, a răspuns Andrei. De aceea voia să se mute în alt oraș. Spunea că amintirile o apasă, nu voia să trăiască în trecut. Ei bine, poate că au murit cu adevărat, a observat Marat. Și a rămas singură fără ajutor, nu a vrut să vină la mine. Apoi a decis să abandoneze copilul. Și probabil că era greu să se gândească la părinții ei morți și la fiica lăsată, căci copilul ei era undeva în oraș. Poate că se temea să o întâlnească, a spus Andrei. A evitat cumva fetițele mici, abia acum i-am dat seama, dar nu am acordat prea multă atenție, spunea că vrea doar un băiat. A evitat amintirile traumatizante, a dat din cap Ina, iar când s-a născut fiul, procesul a mers în direcția opusă. Căci nu era fiica ei, fetița lăsată, ci un băiat. Și s-a înfometat din vinovăție, a rezumat Jeanne. Ea nu știa că fiica a ajuns într-o familie bună. Dar a fost o mamă bună. Până când Serghei a plecat, a dat din mâini femeia. De fapt, se pare că va avea un nou copil, a intervenit Boris. Am auzit pe la colț, bărbații discutau la service. Bietul om a obosit atât de mult de grija pentru copii, a compătimit Jeanne, făcându-se că îi pare rău. Ei bine, ce vom face mai departe cu familia noastră actuală în acest format ciudat? A întrebat Ina, căci, conform subiectului, sora mea devine brusc aproape fiica mea adoptivă, deoarece prin sânge este aproape sora mea adoptivă. Toți au tăcut, încercând să înțeleagă sensul acestei complexe construcții logice, iar apoi au izbucnit în râs. A trecut o lună, iar toată familia s-a adunat pentru ziua de naștere Annei. Au venit Andrei, fiul său și Alexandru. Până atunci, ei deja locuiau împreună, închiriind un apartament în clădirea vecină. A venit Marat. Anna și Alexandru se jucau vesel cu mingea, stând pe covor, fără să știe că sunt frate și soră, dar simțind evident o atracție unul față de celălalt. Adulții nu le-au spus încă toată adevărul. Ce vor înțelege acum? A spus Jeanne. Să așteptăm până când copiii cresc măcar cu câțiva ani, ca să încercăm să le explicăm peripețiile complicate ale destinului lor. Toți au fost de acord și acum stăteau liniștiți la masa pusă, sorbind șampanie, discutând încet. Pic, pic, pic. În tăcerea care s-a așternut brusc, s-a auzit clar sunetul aceluiași robinet care picura în bucătărie. Să-l repare cineva, în sfârșit, s-a plâns Ina. Acum sunt o spălătoreasă calificată, cum să lucrez în astfel de condiții? Și din nou s-a auzit un râs prietenos, cum se întâmplă în familiile în care toți se cunosc atât de bine încât se înțeleg dintr-o jumătate de cuvânt și o jumătate de privire. În astfel de familii, unde nu se împart copiii și, desigur, nu-i abandonează, alergând după o nouă fericire iluzorie, ci, dimpotrivă, sunt gata să iubească atât pe ai lor, cât și pe cei străini, și cât mai mult timp să le ofere bucuria de a se bucura de timpul magic al copilăriei fără griji, iar pentru ei, bucuria de a avea grijă de aceste mici răsaduri de noi personalități, cultivând în ele doar lucruri bune.